prieteni! Astăzi este 3 decembrie și am ținut să vă arăt cum este vremea. Nu v-am mai filmat stația aceea meteo de dimineață pentru că era prea întuneric și între timp am avut atâtea de făcut. Este încă dimineață, e în jur de ora 9-10 și afară este mai călduț. Astăzi sunt 14 grade, ieri au fost 9. Da, cam așa, 8-9 grade au fost ieri. Și o să plec mai târziu în oraș și voi o să vedeți de-abia mâine ce o să fac eu în oraș, pentru că între timp trebuie să lucrez și să editez vlogul de pe ziua de astăzi cu lucrurile care le-am făcut aseară. Și sper să vă placă și vlogul ăsta. O să vedeți acolo cum am pregătit o prăjitură de post care, nu știu, am făcut așa după mintea mea, din experiența celorlalte prăjituri și a ieșit foarte bună. Acum, desigur că nici afară nu am liniște să filmez nimica, pentru că se aude de peste gard acolo. Nu știu ce fac oamenii ăia. Uite, era mașina de gunoi. Așa că o să mă bag în casă acum și o să editez videoul pe care urmează să-l vedeți voi în câteva ore. Vă pup! Să aveți o zi frumoasă sau o seară plăcută de unde mă priviți pentru 3 decembrie și ne vedem și mâine. Am început dimineața cu un sandwich cu cașcaval din ala Vio Life și niște, nu se văd, niște cepșoare din alea mici din salată de măsline și beau și un ceaiuleț. Ieri am uitat să vă arăt sfaturile Maicii Sofronia pentru ziua de 2 cu proroc. Ieri a fost prorocul Avacum. Nu știu ce s-a întâmplat, că am filmat, dar am uitat să pun clipul. Dar vă arăt astăzi. Astăzi este Sfântul Proroc Sofonie. Cred că înainte de nașterea Domnului sunt pomeniți acești proroci care au prorocit despre nașterea Domnului și despre ceea ce urma să se întâmple, truparea lui Isus. Acum hai să vedem de prorocul Sofonie. Uite, citiți voi. Acest calendar este din 2001. Am venit la sfârșitul anului 2000 și am început cu 2001 în America, așa că am luat cu mine acest calendar și l-am păstrat de atunci. Și ia să vedem sfaturi duhovnicești. Gândul celui împătimit de plăcere oscilează ca o cumpănă. Aci plânge și se tânguiește pentru păcate, aci se luptă cu aproapele și se împotrivește, apărându-și plăcerile. O, Doamne! Să vedem ce ne spune Maica Sofronia despre ce trebuie să mâncăm astăzi. Uite, rețetă: ciuperci cu maioneză de usturoi. Wow! Ciuperci, ulei, sare, 2-3 căței de usturoi. Ciupercile se spală, se curăță de pielițe, se fierb în apă cu sare. După răcire, se taie în felii, se pun într-o salatieră și peste ele se toarnă sosul preparat astfel. Usturoi pisat se freacă tocmai ca la icre cu ulei, picurat puțin câte puțin, apoi se adaugă apă, la fel încet, amestecând mereu, până mușdeiul ajunge cât de subțire îl doriți. Foarte frumos! Păi să încercăm, nu? Da, deci asta ne sfătuiește Maica Sofronia. Vreau să vă arăt aceste mici picturi pe care le-am pictat când eram în România, în facultate. Așa mi-a venit mie să fac și o felicitări și am pictat acestea pe pânză cu vopsele în ulei. Dar asta a rămas, pentru că restul felicitărilor, deci astea le-am lipit pe carton și am făcut din ele felicitări. Nu-s drăguțe? De ce fi făcut eu brazii maron? Nu știu. Nu era nevoie să fie verzi? În fine, așa am gândit eu atunci. Sau poate n-aveam verde cu mine la facultate. Această prăjitură este minunată!
Și o beau acum cu cafeluță. Și uite ce am aici. Ileana cu sânzeana pe cal. Ia uite. Mai țineți minte astea? Pick-up sticks. So cute. Mașinuța. Vii aici cu un copilaj să ne cumperi ceva. Uite ăsta. Brickcraft Peanuts. So cute. Drăguțe. Uitasem că sunt de scumpe lucrurile aici, în magazinul ăsta. Obișnuiam să vin aici pe timpuri și îmi cumpăram de la sale-uri. Foarte frumoasă tătăvița asta, drăguță. Foarte frumoasă, deosebită. Uite idee de proiect. Ce zici? Ce zici de o idee ca asta? Din modulețe, din ce? Foarte frumos. Uite-o și pe asta. Ce frumoasă e! Era asta. Uite și din astea. Acum și că vine primăvara. $24 clearance. Ce frumoase sunt. $18. Super. Pe astea sunt de șters petalele sau frunzele. Uite. Globulețe. Ia uite. Uite din lână. Ce frumoase sunt. Eu după asta.
Uite și pe asta. Ce frumoase! Oh, dar e greu asta, dermapomul. Și asta e frumoasă. $10. Da, pentru cineva, pentru journaling, ciuperciuci. Ole, ce zici de asta? Ce grație! Wow, astea-s planete sau ce? Un dinozaur! Cu oare din glină. Ce frumoase sunt. Zara version. Ce frumoase sunt. Și la Ikea erau 1000. Uite ce faină ramă. Babana e de fapt o casetă. În fine, nu mai deschide. Pernă nodată. Ai, ce frumoase sunt astea. Olive oil. Sardine notebook. Oh. Ai, ce drăguț cu poze vechi. Frumos.
este partea mea preferată. Longevity brand sweetened condensed milk. Custard powder. Tincă. Dulceață de mango. Rice ball. Sprinkle mix. Custard cream mix. Oh, ce bine arată. Bine acolo. Toate astea. Mai țineți minte asta? Bolovan. Nu se cheamă bolovan. E, bolovan. Că zboară cuvântul. Ce să revedem asta? Tot vanille. Ce să iau? Coconut French toast mix. Wow, de post. Să ținem unii ea. Brownie butter mochi mix. Wow. Butter mochi mix. Almond and mixed rice crackers. Cred că astea sunt honey butter chicken. Silicone dioxide. Moose Munch Premium Popcorn. Marat masala. Garlic paste. Uite pe astea fainoase, macaroane. Fuzileria. Wow, ce mari sunt. Mai țineți minte astea. Uite, macaroane lungi. Am trebuit astea. Mie îmi plac lucrurile astea. Dar sunt scumpe, adică, na, uite, asta e $10. Scap mai ieftin, că nu te duci la magazin să cumperi toate alea și are și legumele uscate, da? Parcă, nu știu, conservanții care sunt loaded potatoes. Ok, hai că e și mămăligă, hai, nu plângeți, uite, mămăligă. Risotto. Uite, doar te duci acasă și legat. Pasta with mushrooms. La pui apă. Ele. Tanzania. Forest organic. La tapă. Are și cratiță. Unii pe aici, mai plec acasă. Sicilia, ciocolată. Eu aici, în magazinul ăsta, mă topesc de foame și de poftă. Salam. Nu poate să stea salamul așa, să nu fie în frigider. Ce-o fi cu asta? Brânză care stă așa. Nu știu, mi se pare așa ciudat. Salam așa, în aer liber. Nu la frigider. Artichokes. Cu tot cu coadă, care nu se mănâncă, se aruncă. Mi-e foame rău. Ia aici ce este. Canoli, pistaciu. Dubai, băi, m-ați omor cu Dubai-ul ăsta, cu iarbă verde, cu ce? The taste of Dubai. Mi-e rău. Seriously. Dubai.
Peanut. Dubai chocolate star. Ce ales, frate? Sunteți bolnavi cu Dubai ăsta. A vrăjit Dubai. Ia uite ce frumoase sunt astea. Wow! Floricele cu rășină. Și astea. Ce drăguțe sunt. Toate sunt drăguțe. Oh, jingle, jingle, jingle. Uite ce să faci cu margele. Beef jerky. Breaking news. Potato flour, starch, sunflower kernel, tomato paste, sunflower, turmeric, beetroot powder. Yes. Nu știu de asta. Sweet vanilla matcha. Super matcha. Matcha latte. Matcha peste matcha. Miere. Ce fain e asta. Amesteci cu el așa și se dizolvă puțină miere. Nu prea multă, pac, o scoți și mă mănânc și data viitoare. Ce vă place, uite, cu mese aranjate, cu chestii. Uite, pentru Crăciun. Frumos. Farfuriuțe. 12 days of Christmas. Oh, I like this. În fiecare zi spargem câte o farfurie. Farfuria 1, farfuria 2. Găină. 2, 4, 6. 15 farfuria 2. Drăguțe eu. Să luăm, să extragem una. Prima farfurie. Oh, very cheap. Adică low quality. Adică de calitate îndoielnică. Uite ce frumoase sunt astea. Hai, cine face așa ceva? Inelușe. Runners. Uite ce frumoase sunt astea. Ce oameni cu idei. Cum se cheamă oamenii cu idei? I'm not one of them. Arată aici ceșcuțe de Crăciun. Ce frumoase astea din tablă. Și astea frăguțe, dar câte cești poate să aibă un om? Câte cești poate avea un om? Cu mușețel, cu hortensii, cu cismă, cu Artur, dovi frumoase. Ceșcuțe de-astea. Aveam pe timpuri așa ceșcuțe mici. Ce-mi plac astea. Așa micuțe, pentru o cafeluță mică. Dar ce mi-am pe timpuri cafea puțin? Acum avem ca disperații. Uite, îmi place asta. $8. Da, ce frumoasă e. Bea așa un latte mic. Un latte mic. Asta e $6. 6 tot. Asta e $8. Deci asta e $8 și asta este. E aceeași dimensiune. Asta e $6 și aia e $8. Astea sunt mai mici. Mai mici, dar prețul mai mare. Wow! E grea asta. E făcută din ceva așa, nu știu ce e asta. Și cu cățelușul scoțian. Da, îmi place mult magazinul ăsta. Sunt mult. Așa, veni, vici și fugi. Ia. Clearance aici. Dar găsești tu clearance ceva să-ți fie de folos. Cocktail glass. Ce gătești. Uite bețe de pe. Asta bețe. $6 bețe. La clearance. Uite o lingură. $3. Ce mai aveți de la clearance? Uite. Un borcanel. Formă de măr. $8.
Asta ce e? Lumânare. Lumânare cu clementină și cu miere. Cât e? $4. Dar ce înseamnă clearance? Adică probabil că ți-o dă mai ieftină, nu? Ia. Am găsit. Barista. Museur. Museur ale. Bine că e în sale. Că clearance. Că nu mai are nimica. Decât cartea. Wow. A plecat de aici asta. Unde fi plecat? S-a măritat. Diferite chestii. Uite, cana pătrată. Cana pătrată. Uite așa ce facem cu astea, vezi? Ce să punem așa din astea pe fondul de lemn. Oh, uite. Este. Wow! Asta de marmură. Spre norocul meu, mi se termină bateria, așa că trebuie să plec. Din asta am și una acasă de mai mică. Nu puteam să am una așa mare. Și îmi plac astea marocane, tajin. Dar unde să mai pui și pe asta? Să mi-o pun coif. Ce-am, uite. Unde e aia de făcut de spumui laptele care a fugit? Din raf, poate a venit aici la surorile ei. Na, unde e aia? Nu e aici. Vezi? Lipsește de aici și unde a plecat? A plecat în lume. Na, dacă vreau să-mi cumpăr una, ce făceam? Nu găseam. Asta e. Bine că a fugit. Mai dădeam bani și pe asta. Asta e, ce se face? Uite de asta de ceai. Vezi? Ceai de pește, am zis eu. Dacă faci din asta ceai din ăla macea, da, așa cum se face ceai cu apă fiartă. Așa are gust de pește. Dar ei ți arată aici desen. Bei un ceai din ăla bun verde, are gust de pește. Came to the end. M-am plictisit, să fiu sinceră, de magazin. Dar e frumos. Are lucruri frumoase. Numai eu n-am cu cele. Am pregătit aici ca să fac o prăjitură. O să pun așa să vedeți mai bine. Așa. Am aici 2 banane care arată odios, dar sunt 100% zahăr. Așa, le stricesc aici cu lingura. Aici am echivalentul a 2 ouă, se cheamă egg replacement, la 2 linguri de praf. V-am arătat zilele trecute, dacă ați fost atenți. Așa. Deci amestec și asta bine, cât se poate, că după aia poate, nu știu, să aducă, că se mai mișcă, mă scuzați. Așa, am să pun și aici este 3 pătrimi, sunt 3 pătrimi împărțit la 2. Ce înseamnă? Înmulțit cu 1 pe 2, 3 pe 4, 1 pe 2, înseamnă 3 pe 2. Nu? Cât înseamnă, frate, jumate din 3 sferturi? În fine. Deci jumate din 3 sferturi. Că nu mă ajută capul. Așa. Am adus și zahăr vanilat, pe care l-am cumpărat astăzi. Astăzi fiind 2 decembrie, dar voi veți vedea partea a doua a videoului. Jumătatea a doua a videoului este din seara precedentă. Adică voi vedeți pe 3, de la jumatea videoului încolo, ce am făcut pe 2 seara, că n-am cum să fac și să editez imediat. Și deci am pus zahăr vanilat, mai pun puțin că îmi place cum miroase. Deci n-am să mai folosesc ce pregătisem aici. Acum arată bine. Cred că o să mai pun, o să pun și puțină sare, că de sare am bucate. Așa. Și
și să pun și jumătate din paharul ăsta de suc de portocale și restul o să-l beau eu. Încă n-am pe jumătate, așa. Acum e jumătate de pahar, adică 120 de mililitri. Și aici am pregătit să zic, eu o ceașcă de... Ia să pun și zahăr totuși. Am aici o treime de ceașcă de cană, sau cum numiți voi, cup. Așa. Așa. Iar aici am pregătit doar 1 cup de făină și o să pun praful de copt. Cât praf de copt pun? Pun o lingură de praf, o linguriță, pardon. Pun aici în asta. Și jumătate. Și mai pun o jumătate de linguriță de bicarbonat. Mi-a scăpat lingurița aici. Aici. Bine că am terminat cu asta. Așa. Și amestec bine astea și o să văd dacă mai am nevoie, pentru că nu știu exact cum v-am spus. Hai să vedem dacă se amestecă. Se amestecă frumos, zic eu. Miroase foarte bine aici, dar ar să mai pun jumătate de cană și puțin suc, ca să se mai multă prăjitură. Așa, foarte frumos. O să opresc puțin aici ca să amestec cu cacao și să fac gen chebri până la marmurat. Așa. Am să pun puțin ginger, adică ghimbir. Dar cu ce să mă amestec? O să ung tava cu margarina din asta, cu unt vegetal sau cum vreți să-i spuneți. Hai să turnăm asta. Da, trebuie să fac mai multă. Trebuie să pun 4 banane. Dar să vedem ce iese. Poate să-mi pară bine că n-am făcut mai mult, ca să nu arunc ingredientele. Puțin pe fundul tăvii. Așa. Și acum pun pe astelată, tot așa, de jur împrejur. Și fac așa, cărcăiești din ăștia. Prea puțin am făcut, o să-mi placă și nu o să mai fie. Da, așa e. Mai bine să fie bună și puțină decât multă și proastă. Vedem noi ce am făcut. Acum arată frumos. E gustoasă, aștept să se încingă cuptorul și o băgăm la cuptor. Și așa arată prăjitura. E foarte fierbinte. O să o las aici să se răcească în tăvița asta și o întorc după aceea. Ce ziceți? E puțin moale așa, dar se va răci și întări. Deci arată minunat prăjitura. A ieșit perfect marmurată. Deci o las așa pe partea asta. Deși ornamentația în formă de floare pe
este. Dar o să o săresc așa că e mai frumoasă. Am uitat să-i pun muci. Dar o să o tai, încă este caldă. Și o să o tai și să vedem ce a ieșit. Deci așa arată. Una la 1 franc 25, două la 2 franci 25, adică salvezi 25 de centime sau cum se cheamă. Da, așa arată. E pufi, dar e încă caldă. Am tăiat-o pentru voi, că cine știe, până mâine dimineață nu mai rămâne. Dar arată bine. Nu, ca un adevărat chec.